Căluț drăguțul meu, de pe piedestal sări jos, nu greși și fii mintos, ascultă de sfatul meu. A fost odată ca niciodată, că de n-ar fi nu s-ar mai povesti. Un tablou e gol. În el poți așeza un cal, nisipul, o plantă și o oglindă. Care e distanța dintre mine și un cal, dacă el e rolul? Zilnic, în fiecare clipă, sufletul și trupul îmi sunt invadate de tot felul de roluri. Unele sociale, altele doar pe scenă sau în filme. Dar și pe astea le port mereu după mine, ca o umbră. Sunt actriță, performer, sunt om. Uneori uit că sunt om și rămân performer. Îmi murdăresc visele cu viața. Ăsta e rolul meu. Mă macină mereu întrebarea, oare câți mă vor înțelege de data asta? Ca și când cifrele ar conta. De fapt, ce vreau eu e să se recunoască și ceilalți în mine, cum mă recunosc și eu în ei și în poveștile lor. Să nu mai fim singuri. Căluț, drăguțul meu, arată-mi calea tot mereu și nu mă lăsa la greu. Și cu fiecare rol o iau mereu de la început. Care e distanța dintre mine și un cal, dacă el e rolul? În viața de zi cu zi mi-e frică să ating un cal. Pe scenă nu. Mă transform într-unul cu fiecare respirație pe care o aduc în corp. Mintea, acest vizitiu care mă minte și mă aleargă mereu și care înțelege totuși limbajul calului și calul pe al vizitiului. Și eu sunt cu ei și mă mișc. Acum sunt fericită. Îmi muncesc sufletul cu poveștile altora, le mestec și le aduc în făptura mea. Așa-mi învăț eu rolurile și cu fiecare rol pe care îl aduc în trupul meu, simt cum corpul meu nu e doar al meu, ci al tuturor poveștilor pe care le-am trăit și al tuturor poveștilor pe care nu le-am trăit. Și toate astea îmi modifică privirea. E ca și cum am privit mai multe făpturi printr-un trup și toți vedem de fapt același lucru. Sunt Alina Tofan, sunt actriță și performer, pentru că de n-aș fi, nu ți-aș mai povesti. Căluț, căluțul meu, fă așa cum îți spun eu, vino iar pe piedestal, fii din nou un mândru cal. Și cu fiecare rol o iau mereu de la început. Căluțul meu din paradis, tu du-mă iar pe scenă în marele vis. Adu-i pe toți cu sufletul împreună și uite așa, noapte bună.